Hei, dragi prieteni, bun venit la un nou episod. Acum suntem afară pe bancă, într-o grădiniță și am gândit să filmăm cu Cosmina. Hei! Bună! Așa, și ne-am gândit să facem azi ghicește ce ai în gură. Ce ai în gura ta? Da. Nu, ce ai în gura colegului tău. Normal, ce ai în gura ta. Așa. Așa. Și să începem. Încep eu, ia în barică acum. Nu facem farfecă hârtie? Hai, ia farfecă hârtie. Piatră, farfecă hârtie. De 3 ori. Bine. Piatră, farfecă hârtie. De ori? Piatră, farfecă hârtie. Ha. Da, 2 la 1. Da, hai. Încă o dată. Mă văd? Da, te vezi. Sigur. Sigur. Și acum te vezi tu? Nu știu. Păi uite-te. Da. Așa, fai. Dar iau puțin camera să vadă ce am luat. Da? Dă-mi camera. Dă-mi camera. Gata. Stai. Îți filmezi invers. Da? Gata. Așa. Mă văd? Da. Hai! Ce te uiți? Frică. Lemn. Ce lemn? Copac. Da, cum se numește? Copacul? Nu. Cum se numește lemnul ăla? Negru, ăsta. Cum se numește? Nu pom, cum se numește lemnul? Căcat. Scoarță de copac. Haide, frate. Ia. Iac. Acum eu. Ok, să mergem să luăm ceva. Ok, gata. Am luat. Stați puțin să vă arăt ce am luat. Este dentofish. Nu este de pe jos. Și vă zic și locul unde? Aici. Să se bate. Am luat asta. Hai. Frică. Asta-i? Hai, lasă să țin în camera. Nu, hai. Pune la ochi. De ce n-ai deschis tu asta? L-am văzut. Nu l-am deschis. Hai. Am deschis. Bine, hai. Frunză! Nu. Aia, sfârșită. Nu, nu-i frunză. Cred că vine pe aia. Cred. Bicicletele noastre sunt acolo. La bea? Și nu știu Haide. unde. Uitați și pe ei. Mă rog, hai eu acum. Nu mă uit, stai liniștită. Sper că vă place, sper că vă abonați, dați un like și un coment. Hai. Deschide. Pungă. Nu, e o ruptă, o pungă ruptă. Fai tot aia. Bine, hai tu. Bine, hai tu. Dacă vă arătam ce făcea. Că nu se aude. Ok, hai să... Nu, hai să îi arăt la camera. Uitați. Da, că se vede, nu? Păi întoarce, hai bine, că mă întorc eu. Uitați. Acesta este de pe jos. Îți zic că e de pe jos. Nu cred că o să fie scârbă. Hai. Ok, puțin. Hai, mâna la ochi. Da, să Ține camera tu. Ține tu camera. Mi-e frică, dar să-mi pui încet, ok? Că mi-e frică. Bine, hai, scoate limba. Ce, un capac? Nu. Atunci?
Asta nu e de nas. Asta e. Era de la Pepsi? Da, pentru că ai văzut. Au! Am strâns de păr. Acum eu. Nu știu pe de acolo care fac. M-am dus să caut. Bine, nu caut, că le-am dat din timp. Cine camera? Fetele de la handbal. Da? Da. Fata aia care s-a ridicat de stângace. Asta e degetul tău. Nu. Ba da. Ba nu! Ba da. Ba nu! Mai vrei? Păi vreau să văd ce e. Au. E o piatră. Nu. Ce e? Mă dă bătută. Oricum altă o să fie scârbos. Ține camera. Aba nu, stai să mă duc să arăt. Deci, uitați ce a luat. Sper că m-ați auzit. În pauză și ajung la ea, da? Gata, am ajuns, ține camera. Ah. Ce ai, mă? Filmează. Cască gura. Hai, limba. Pământ. Piatră. Nu știu. Mă dau atâta. Ți-am zis că e pământ. Bravo de pământ. Ei, dar tot pământ e. Pământ. Bine. A, gata? Da. Păi am luat niște butațe ca să nu vadă. Știți? N-am văzut. N-am văzut. Mă jur că n-am văzut. Pe roșu, dacă vrei. A. E hârtie? Nu. E de la spumă de aia. Dacă ai văzut. N-am văzut. Am simțit că am și se simțea la mână. Așa, ok, hai să vă arăt ce am luat. Să nu te uiți, da? Stai, că am pierdut unde era. Hai pe bune. Stați puțin că am pierdut unde era ăla. Cosmin, stai acolo, am găsit. Dă-te de aici. Gata, am găsit recuzita. Ok, hai să și vă arăt. Este acesta. Uitați care. Hai, Cosmin, că am arătat la cameră. Îmi zice piciorul ca tanta. Da, hai. Ține camera. Uitați cât de înorat e cerul. Da, și noi filmăm. Da. Frigul ăsta. Nu e frig. Ce ai, mă? Hai! Hai că nu-i scârbos deloc. Nu-i scârbos. Ce faci? Ai văzut, nu? Nu. Te jur pe mădă? Nu, nu, dar chiar l-am văzut. Stai. Stai, mă! Stai să-mi scap fără din. Stai că mai e fir. Gata, hai. Aia de la bicicletă. Nu! Dacă mă stăm spre tare, de la băbuline. Băbuline. Bine. Hai, că scot gura de tot că se bagă. Hai, mă! Îmi bagi ochii. Hai. Dar te și filmezi măcar? Da. Dar dacă nu cazi gura de tot... Stai, că nici nu te-am băgat. Stai. Frunză? Nu. Lemn. Nu!
Hai. Gata. Hai. Trebuie să iau și ceva pe aici. Asta la cameră. Mi-ai arătat? Că vă buline. Gata? N-am văzut că era telefonul. Gata? Da. Hai să mă... E lemn. Nu. E țigare. Da. Eu nu țin. Eu vreau. Nu, vreau să-ți fac ție, că și tu mi-ai băgat. Mi-a ieșit ceva din ea. Ba nu, nimic. Dacă am simțit. Hai, gata. Mă duc să iau. Ce îmi trebuie? Aha, gata, știu ce iau. Ca să țin cont. Nu știu de face. Uitați, nu o să ghicească în veci ce o să fie asta. Da! Ai luat nuca de acolo, nu? Nu. Nu, aia vreau eu să iau. Ce? Nimic, hai, lasă. Nu ca? Da. Nu ca. Coajă-te, nuca. A, stai, tu te filmezi, hai. Dar filmează și tu așa să te vezi mult. Și ăsta este ultimul lucru Ali și o să fie ultimul lucru din mână, nu? Hai. Da, fără țigare acum, da? Nu am țigare. Lasă-l că ești timid. Hai. De să pun bulbele. Băt? Nu? Nu, sâmbure de la de piese, că parcă nu știu, Da. de caiță de... Da? Hai văzut. Nu, n-am văzut. Hai, acum Bine, treci. Ai arătat? Arătă la camera. Nu se vede că e telefonul. Ai văzut? N-am văzut. Ai văzut? Mă jur că n-am văzut. Poți să-mi timp ce fac video. Da, nu văd. Gata. E fake. E arătă la camera. Am primit mesaj. Deci se aude și în video. Da? Am filmat și o dată așa. Auzi, bă, hai să mă fac. Gata. Și ultima dată. Sper că v-a plăcut acest episod. Noroc. Să-i mință că e sărată. E să mință că e sărată. Sper că v-a plăcut acest episod. Sper să mă urmăriți în continuare. Să dați un like, un coment și să vă abonați, nu share. Să vă abonați. Pa!